Frumusică, da? Tu ești o fată frumusică. Unde-i părul? Unde-i părul, da? Frumusică, găgăsică, frumusică, găgăsică. Asta nu Da? este așa cum... Ești fată frumusică? Frumusică, găgăsică, da. Da, tu ești dulce, ce frumoasă? Da. Frumusică, găgăsică. Frumusică, găgăsică. Fata tati, frumusică. Frumusică? Odorașul tati. Odorașul tati, da? Da. Cum ai dormit, a? Cum ai dormit? Hai, povestește. Nu-mi lua în gură. Ты улыбашка? Hai. Покажи ей улыбашку. Frumusică, găgăsică. Frumusică, găgăsică. Fata tati, frumusică. Hai, frumusică, găgăsică. Frumusică, găgăsică.